cățelul este coleg cu mine în șantier. Și vreau să văd dacă lui îi place pâinea. Ia cățelul. Papi, și tu un picuț de pâine. Am pupat și eu. Ia vezi, îți place? Ia. O duci la tine acolo pe păturică? Uite că îți mai dau o bucată, vrei? Ia. Așa, mă, cățel frumos. Da. Cred că el e cățelul Azorică. Nu știu sigur cum îl cheamă, dar după el, așa cum arată, cam Azorică i-aș pune numele. Este un cățel papacioc. Da, mă, cățel. Salută, prietenii.